De aici am venit noi și acum începe confluența dintre drumul neasfaltat și cel asfaltat. Până aici e neasfaltat, acum o luăm pe asfalt. Hello! Hello, welcome. Can we visit? Yes, but It's no? must pay the ticket. No problem. €3 Yeah, for no. one person. Ok. Aici ne sunt prezentate 16 puncte de interes și putem vedea cascade și tot felul. Traseul are 2,5 km. Mi-am prins ceața chiar acum la final, ultimele 10 minute. Am făcut cât? Fix o oră, așa? Da. A fost fain. Ne termină umezeala. Umezeala, da. Traseul nu e foarte greu, că sunt multe scări, ați văzut, dar umezeală foarte, foarte mare. Da.
Bună dimineața, dragilor! Salutare! Aici Dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina! și Robert. Și asta a fost scurta noastră introducere de ziua 3. Exact, 6 decembrie 2025. Am plecat din Arad acum 3 zile, am trecut prin Szeged, am fost la Târgu de Crăciun și uite unde am ajuns, într-o locație super, super faină. V-am prezentat acum dimineață în câteva cadre. Am depistat că este și curent, teoretic și apă, care momentan nu a curs, băncuțe, loc de foc, loc de joacă pentru copii, foarte, foarte multe locuri de campat, să zic așa. V-am spus în episodul de ieri că ne-am întâlnit cu poliția, chiar a fost aici când noi am ajuns. I-am întrebat dacă avem voie să stăm peste noapte. Au zis liniștit că în full sezon aici e plin de autorulote și oameni care vin peste noapte. Deci super, super fain. Locația este la periferia localității Sopolța. Căutați pe par Fortnite Free Motorhome Area și o să vă apară acolo dacă E singura mică băltuță care v-am arătat acum dimineața. Apare efectiv lângă o localitate, nu știu acum cum îi spune, ceva Tou. Tou în ungurește e lac, baltă. Bun, ne pregătim să plecăm la drum. Dacă totul merge bine, astăzi vizităm parcul Priro de Papuc. Sau cum îi zic eu, îmi place mie să-i spun, Piro de Papuc. Fără primul R, Exact. ne încurcă la pronunție. Bun, înainte să plecăm, vreau să vă întreb dacă a venit Moș Nicolae la voi. Ați fost cuminți? Asta e cu cântec un pic așa. Fiecare cu minte în felul lui. Bine, dragilor, la drum cu noi. Nu am mers foarte mult și deja vedem granița dintre Ungaria și Croația. A stat și poliția mai înainte, un pic mai încoace la vreo 1 kilometru, e prima localitate. Păi și ei sunt în Schengen de când? De vreo 2 ani deja aproape? Mai bine, cred că de 2. Da? Când a fost ultima oară și erau? De 2022, 23, da, 2-3 ani, cam așa. Cam așa. Au trecut și pe euro. Am venit noi acum, când zic, 2-3 ani și am avut bani din ăștia de-a lor, de Da, Croația, da. nu știu acum repede ce ori fost. Și am dus într-o benzinărie și ne-am luat un croissant, i-am spus o cafea și zic să plătesc. Dar noi nu mai primim banii ăștia că noi suntem pe euro. Mă, vorbeam în ceva frasul, dar numai ce ați intrat în Schengen și în și deja gata, nu mai euro. Na, s-au șmecherit. Și trecem ceva braț. Nu știu ce e apa asta, îmi scrie, cred că pe hartă, dar nu văd ce e. Vremea, iar așa, vedeți că încearcă norii să se spargă, dar nu prea reușesc săracii. 8 grade. Și bine ați venit în Croația. În Hrvatska. Stăm câteva zile și prin Croația. Nu știm exact cât. Vedem. În funcție de cum reușim cu campările astea off-camping, cum ne lasă vremea, ce reușim să vizităm. Dar suntem optimiști că va fi fain. Cu siguranță. Gata. Oficial, Croația. Pauză de mic dejun. Cam târziu, da? E bine că îl putem lua și acum. Și ne mai dă 12 km până la Priro de Papuc. Și acum ne-am adus aminte, stai că noi am mai fost aici, cred că în 2018 parcă, să nu mai știu exact, dar ideea e că știam că e un drum neasfaltat. Noi de-a trecut am atacat din partea cealaltă și am venit încoace. Și acum de aici mergem încolo și partea bună sau tristă sau cum vreți să o luați, cred că tot pe aici trebuie să venim înapoi, teoretic. Practic mai vedem. Uite că ne și zice că e interzis camioanelor. Uite iarna în lanțuri. Că aici în localitate la 3 km înapoi apărea o parcare și scria că e super pentru stat o noapte, poți campa, poți rămâne. Am să vedem dacă
ne întoarcem sau găsim o variantă să stăm undeva în partea cealaltă, ca să nu mai venim înapoi pe drumul ăsta. Până la urmă e drum fain de pădure, uite. Urmează 7% urcare. Dar nu cred că până sus toți ăștia 12 km sunt neasfaltați. Cred că doar o bucată. Dar nu mai știu exact cât. Oricum vreo 6-7 km sigur e neasfaltat. Acum toată treaba e să fie deschis. Că astăzi e sâmbătă și în unele locuri apare a fi închis sâmbătă, duminică și în alte locuri apare a fi deschis. Dar totuși noi credem că fiind weekend, dar cam trebuie să lași deschis, nu? Că atunci vine turistul. Mai ales că e și cu plată, e nu știu cât era, 10 lei de persoană sau cât era intrarea. Deci în teorie sperăm să fie bine și acum să m-a uitat Iasmina pe hartă și cred că trebuie să ne întoarcem tot pe aici. Că altfel trebuie să ocolim ceva, nu știu, ne bagă pe ceva traseu cu Zagreb încolo în sus și noi nu prea avem treabă, că de aici probabil că o să atacăm ruta direct spre Plitvice. Dar până acolo aproape 300 de kilometri de aici, 240, 270, ceva de genul și nu cred că o să mergem dintr-o zi. Probabil că mai împărțim. Nu ne grăbim niciunde. Superb peisajul ăsta de toamnă târzie, început de iarnă. De aici am venit noi și acum începe confluența dintre drumul neasfaltat și cel asfaltat. Până aici e neasfaltat, acum o luăm pe asfalt. Și din cei 12 km, uite, mai ne dă 4,6. Și mai avem 850 de metri. 800 de metri, 800 da. de metri. Și acum vedem pe hartă că se adeverește ce am zis, că noi data trecută am venit de dincolo și am făcut o buclă la stânga și am intrat chiar acolo la parcare, la clădire și acum uite că mergem în față și pe hartă ne arată, uite, dreapta în 500 de metri. Vezi tu? Și uite ce drum fain asfaltat e aici. Aici, acum vreo 2 săptămâni, cred că o nis de rupt. Da, era, cred că și închis aici. Da. Deci uite aici e la Iancovaț. Și deja vedem căsuța de unde ne-am luat bilete atunci. Da, vezi de aici. Deci îți arată. Uite, 2 euro. 10 lei, exact ce v-am zis. Hai, ce fain e pe aici. Să vedem, e deschis. Da, bariera ridicată, aici am plătit data trecută la doamnă. Uite că e în domn acum. Hai să vedem. Hello, Hello, welcome. can we visit? Yes, It's free. but It's no? must pay the ticket. No problem. €3 Yeah, for no. one person. Okay. No problem. But it's not closed with this weather now. No, With no. Oh, okay. Cât? Nu știu. De 5 ne dau înapoi. 1 și 2. €6. 6? 6. Oh, €3 per person. I understand too. One moment, please. Okay. Tickets. Sure. Thank you. Am înțeles prima oară 2 euro și am dat 5, dar îi 3 euro de persoană. Acolo jos scria ceva 2 euro, nu știu. Poate îți include și mașina ceva. Poate parcarea sau ceva. Da, poate. Noi stres aici, parcăm și mergem. Ce fain, așa chiar n-am mai fost de mult. Da, și atunci a fost vară cu motorul, nu mai altceva. Thank you very much. Nice day. Thank you.
If you want more information, Here in the info. in the info. Info. The back house Yeah, okay. website. Thank you very much. Thank you. Uite, aici o lăsăm. Acolo e parcare pentru electrice. Nu, ca pe acolo. Acolo în față mai e parcări. Acolo era ceva de electrice, n-am vrut să parchez. Da, da. Uite că e ceva lume. Băgăm aici lângă Duster. Go, Duster! Cred că trebuie să mergem totuși la punctul info să-ți dea o hartă, să știi cum e traseul, Hai, să vedem. nu? Ne vedem pe drumuri, pe trasee. Am fost acum repede până la punctul de info. Am luat această mică hartă. Aici ne sunt prezentate 16 puncte de interes, ce putem vedea cascade și tot felul. Traseul are 2,5 km. Mă zic, doamna, că n-ar trebui să întâmpinăm dificultăți cu zăpadă sau așa, probabil mici noroaie. Așa că ne pornim la drum. Deja e ora, cred că 2. Și o să ne ia cam, probabil către o oră să-l facem, că ne tot oprim, mai filmăm, mai pozăm. Și da, rămâneți cu noi. De aici vă lăsăm cu câteva cadre mai interesante. Încercăm, vedem ce ne iasă. Câteva cuvinte despre parcul Papuk. Este o zonă montană în regiunea Slavonia din estul Croației. Vârful său cel mai înalt ajunge la 953 de metri, iar în 1999 zona a fost declarată parc natural, tocmai pentru bogăția sa geologică, biologică și peisagistică. În 2007, Papuk a devenit primul geoparc croat recunoscut de UNESCO Global Geoparks Network, datorită diversității geologice. Parcul este acoperit în proporție covârșitoare de păduri, mesteacăn, fag, stejar. Există faună bogată, cu cerbi, mistreți, vulpi, nevăstuici, păsări, inclusiv unele specii protejate. Zona este bogată și în rândul florei. Sunt peste 1200 de specii de plante în parc. Se pot face drumeții de relaxare, aventură și are multiple trasee marcate pentru drumeție și trekking. De asemenea, în parcul Papuk există ruine medievale, fosta cetate Ruzița Grad, care datează din Evul Mediu, precum și vestigii care atestă locuirea zonei încă din epoca fierului. Combinația între natură, geologie, istorie face din parcul Papuk un loc cu un farmec aparte, nu doar pentru drumeții, ci și pentru explorare, cultură și relaxare. Și ne plimbăm ca măgarul prin ceață. Ne-am prins ceața chiar acum la final, ultimele 10 minute. Am făcut cât? Fix o oră, așa? Da. A fost fain. Ne termină umezeala. Umezeala, da.
Traseul nu e foarte greu, că sunt multe scări, ați văzut, dar umezeală foarte, foarte mare. Da. Hai să mergem, că mai avem aproximativ o oră de lumină, semi-lumină, că la ceața asta numai lumină nu-i. Să vedem unde stăm, nu o să mai mergem înapoi pe drumul ăla rău. O să ieșim undeva și ne descurcăm, că Da, da. mereu se găsesc variante și soluții. De acolo e Dubițu, ne așteaptă. Pe dubii. Ora 5:30 Și am ajuns la Lipic. în Croația. Da. Am găsit o parcare undeva la periferia orașului, cred că scrie că e ceva ștran sau bazin sau nu știu exact ce e aici. Pe Park Fortnite o mai pus lumea că o mai stat, e și un parc lângă. Sunt câteva locuințe, am venit, am stins repede farul, nu am făcut gălăgie, nu nimic, ne-am dezechipat, am intrat în mașină, am încuiat-o. Acum ne punem să mâncăm iară din brișcă, cârnați, șuncă, cașcaval, roșii, pâine și eu mă bag la editat. Ne vedem mâine dimineață, dacă vreți să vedeți locația asta trebuie să uitați la episodul de mâine. Așa că mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Ne vedem cât de curând în ziua 4. Ciao. Ciao, ciao!